Everyone has sinned. Fiecare om a păcătuit. There is none good before God. Nu este nici un om bun înaintea lui Dumnezeu. There is no one righteous. Nici unul nu este neprihănit. There is no one who has ever obeyed the commands of God. Nu există niciunul care să se fi supus și să fi ascultat toate poruncile lui Dumnezeu. Without exception, we are all guilty. Fără excepție, noi suntem cu toții vinovați. But God so loved the world, He sent His only Son, that whoever believes in Him should not perish. Dar Dumnezeu atât de mult a iubit lumea, că l-a trimis pe Fiul Său ca să nu pierim. Even though we have sinned, God has made a way for us to be forgiven. Chiar dacă noi am păcătuit, Dumnezeu a creat o cale prin care să fim iertați și mântuiți. Now this is a very important point, so listen carefully. Ascultați acum cu atenție, căci lucrul acesta este extrem de important. There is a great problem in the Bible. În Scriptură există o mare problemă. A great problem. O mare problemă. And it is this. Și problema este aceasta. Is God a just God? Este Dumnezeu un Dumnezeu drept? Yes, He is. Da, El este. That's the problem. Ei bine, aceasta este problema. If God is just, dacă Dumnezeu este drept, He cannot forgive you. Nu te poate ierta. If He is truly a just God, dacă Dumnezeu este cu adevărat un Dumnezeu drept, just, He cannot forgive you. Nu te poate ierta. Because you have broken every one of His laws. Pentru că ai călcat fiecare din poruncile sale. Let me give you an example. Îngăduiți-mi să vă dau un exemplu. If someone kills your entire family, dacă cineva îți omoară întreaga familie, and you go home and you find the murderer there with blood on his hands, și te duci acasă și îl prinzi, îl găsești pe criminal acolo cu sânge pe mâinile sale, and you grab the murderer and you take him to the police, și îl prinzi și îl apuci și îl duci la poliție, and the police take him to the judge, și poliția îl duce în fața judecătorului, and the judge looks at the man who has murdered every one of your family members, și judecătorul se uită la criminalul care ți-a omorât pe fiecare membru din familia ta, and he says this, și spune așa: I am a very loving judge. Eu sunt un judecător plin de dragoste. I forgive you. Te iert. You're free. Du-te, ești liber. How would you react? Care ar fi reacția ta? Would you say the judge had done good? Ai aplauda și ai spune că judecătorul a făcut bine? You would be furious. Nu, ai fi plin de furie. You would be angry. Ai fi plin de mânie. You would write the politicians in the newspaper. Ai începe să te duci la ziare și să scrii politicienilor. You would say there is a judge on the bench that is far more corrupt than the criminals he sets free. Și ai spune că este un judecător la curte care face mai mult rău decât criminalul. A judge must do justice. Pentru că un judecător trebuie să facă dreptate. He can't just forgive. El nu poate pur și simplu ierta. That's the problem we have in our society today. E bine, aceasta este problema pe care o avem în societatea noastră astăzi. Judges are corrupt. Judecătorii sunt corupți. And they let the criminals go free. Și lasă pe criminal să se ducă liber. God is the judge of all the universe. Dumnezeu este judecătorul întregului univers. He must do justice. El trebuie să facă dreptate. Because He is just. Pentru că El este drept. He cannot forget about His justice and just forgive you. El nu poate pur și simplu să pună dreptatea Lui deoparte și simplu să te ierte. He can't ignore your sin and let you go free. Nu poate pur și simplu să-ți ignore păcatele și să te lasă în libertate. So the great question in the Bible is this. Deci marea întrebare în Scriptură este aceasta. How can God be just? Cum poate Dumnezeu să fie drept and at the same time forgive wicked men? Și în același timp să ierte pe cei care au păcătuit? There is only one way. Există un singur mod. God must first satisfy His justice. Dumnezeu trebuia să satisfacă în primul rând dreptatea Lui. God's justice looks at you and says guilty.
Căci justiția și dreptatea lui Dumnezeu se uită la tine și spune vinovat. They must die. Trebuie să moară. Under the wrath of God. Sub mânia lui Dumnezeu. And be separated from God forever. Și să fie separat de Dumnezeu pentru vecie. For us to be forgiven. Dar pentru ca noi să putem fi iertați, God's justice must be satisfied. Justiția și dreptatea lui Dumnezeu trebuie satisfăcută. And He has satisfied His own justice through the death of His Son. Și Dumnezeu a satisfăcut dreptatea lui prin moartea Fiului Său. God became a man. Dumnezeu a devenit om. The Son of God became incarnate. Fiul lui Dumnezeu s-a întrupat. He lived life as a perfect man before God. A trăit o viață de om perfect înaintea lui Dumnezeu. And then He went to the cross. Și apoi s-a dus la cruce. And on the cross, Și pe cruce, He bore our sin. El a purtat păcatele noastre. And the justice of Almighty God against us was poured out on Him. Și dreptatea, justiția lui Dumnezeu care trebuia să ne pedepsească pe noi a fost turnată peste Hristos. On the cross He was separated from the favorable presence of God. Pe cruce Hristos a fost separat de prezența favorabilă a lui Dumnezeu. That's why He cried out, my God, why have you forsaken me? De aceea Hristos a strigat acolo, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Justice demands that you be separated from God. Dreptatea cere ca tu să fii separat de Dumnezeu. In order to satisfy the demands of justice, Christ was separated from God. Și ca dreptatea, justiția lui Dumnezeu să fie satisfăcută, Hristos a fost separat de Dumnezeu. Justice demands that you suffer the wrath, the anger of God throughout all of eternity. Dreptatea lui Dumnezeu cere ca tu să fii pedepsit pentru eternitate. But on the cross, Christ suffered God's wrath. Dar pe cruce, Hristos a suferit mânia lui Dumnezeu. He suffered God's anger against sin. El a suferit mânia lui Dumnezeu împotriva păcatului. As it says in Isaiah 53:10, it pleased God to crush him. Ni se spune în Isaia, capitolul 53, versetul 10, că i-a făcut plăcere lui Dumnezeu să-L zdrobească pe Fiul. It doesn't mean that God enjoyed crushing His only Son. Nu înseamnă aceasta că lui Dumnezeu pur și simplu i-a plăcut ca să-și zdrobească Fiul. But it means it was the only way for God's will to be accomplished. Ci înseamnă că a fost singura cale prin care voia lui Dumnezeu să fie împlinită. The Son of God had to die. Fiul lui Dumnezeu trebuia să moară. To satisfy the justice of God. Ca să satisfacă dreptatea lui Dumnezeu.